atâția zombie. Op. Cred că o poți numi Apocalipsă. Am distrus atâția până acum. Și mai vin. Hop, o pot face și cu spate. Hop. Și ultimul e un bandit. Hop. O pot face și... De a doua ori am zis-o, dar a treia oară, oh fuck! Luați de aici, zombie din Lego City. Așa. Ce bine că am distrus, ce bine că știu să distrug zombie. Asta e chiar bine, foarte bine, pentru că e o apocalipsă zombie.